89. Un grup de criminali au ucis un președinte, ne-au vândut străinilor, ne-au condamnat la moarte și au ucis nevinovați ce strigau spre libertate. Era un grup organizat care a dat lovitura de stat. Un trădător, o hienă, un golan, omul fără gât, un impostor și un țigan. Victor Atanasie Stănculescu l-a arestat și ucis pe Ceaușescu. A crăpat nenorocitul ca Iliescu. Laslo Tăcheș, Bosgore, nu te-am uitat. Fiu de curvă, ești un căcat, trădător spurcat. Petre, Roman, omul fără gât, nu te-am uitat. Gigodie, unde-ai dispărut? Dacă stai ascuns, crezi că mai ai mult? Romane Tăcheș, Mazilu și Dinescu, veți pleca după Ion Ilescu, vă cheamă Ceaușescu. Muiștilor, a trecut un sfert de secol și toate s-au schimbat. Ați distrus fabrici și uzine și ați privatizat. Securiștilor v-ați rebotezat, ați făcut partide și ne-ați destrămat. USR, UDMR, PSD și PNL, sunteți aceleași gunoaie. Fac legi nenorocite că-s hoții miez de noapte. Vin să ne ceară votul vânzând vise deșarte. E pentru binele nostru, îi auzi minciuna. Când îi fură din taxe mai inventează una. Cu mâna în buzunarul nostru și gura plină, își fac averi și case, se plimbă în limuzină. Vor lux, blugi și banane, când fiii României adorm de foame. Ne-au tăiat pădurile, ne-au inundat casele, ne-au pus măștile, ne-au furat libertatea. Și în saci negri le-au dat la frații noștri moartea. Mării de 70% încă din toi de iarnă. Când frigul crapă geamuri, nu au nici pic de teamă. Au vile pe Costa de Azur, în țară sărăcie. Iar mulți pupă în cur, mult bine să le fie. Și tragi cu dinții, frate, să poți dormi la noapte. S-au învățat să sugă țara ca o căpușă. Neneacă în facturi, o mână de borfași. Vor ca să facă astăzi o țară de chiriași. Statul nu este protector, nu frate, e agresor. Un șofer de camion a blocat autostrada. Au trimis jandarmii să ia și libertatea. Un alt român mai zdrav s-a urcat pe clădiri și flutura standardul trezind vechi amintiri. Stegarul dacă e astăzi, băi frate, la pârnaie, că a cerut dreptate cu mare vâlvătaie. A mai venit un altul, ce lider vrea să fie, să facă numai bine și o dulce Românie. Dar ce să vezi, băi frate, că doar la noi se poate. Au trimis jandarmii ca să-l aresteze, să nu cumva, băi frate, cu ei să concureze. Și în locul lui au pus un autist cretin. Nu e nici familist și nu este creștin. Monosprânceană cu mâna în portofel și zâmbet de impostor. Bolojane, ești infractor, un dictator, un trădător. Iar tu, frate român, muncești străin de casă. O mână de bănuți să trimiți la copii. Iar câinii ăștia, frate, te bagă în datorii. Banii tăi se duc în pensii speciale pentru generalii și curve în pijamale. Iar tu pe brânci la muncă, 18 ore, frecând de zori ferestre și chiar și pe podele. Școala-i vai de ea, spitalele-s ruine, iar ei au conturi pline și amantele fine. Plătim și oxigenul, ne taxează și ploaia când îi întreb ceva. Trimit jandarmeria, parlamentarii, frate, sunt păpuși pe șine. Taxă pe viață, taxă pe moarte. În ritmul ăsta, frate, ne bagă cuțitul în spate. Ne părăsește gândul și trăim din speranță. Și sistemul e infect, plin de repetenți. Nu-i bun niciunul, frate, sunt toți niște infecți. Nu au pic de rușine, nu cred în Dumnezeu. Și mai presus de toate, ascultă un evreu. De vexeler este vorba, de scârba chelioasă ce se lingușește ca pizda cea flocoasă. Vizează la pământ și legea lui păgână și calcă în picioare legea cea străbună. Tu vex, termuistule, venim peste tine să strivim căpățâna și te strivim, băi vierme, pe stradă cu mașina. Trimite-i după Ilescu, frate, să stea la rece. Nu-i loc de securiș că timpul trece. Ridică-te, române, din somnul cel de moarte, că ne fură pământul și ne promit de toate. A când este moment, Musi mai coate!